Astăzi, la un nou video, de un joc care niciodată nu l-am postat pe canal. Haideți la video. Să așteptăm ca asta să plece. Așa, gata. Haideți la video. Astăzi cred că deloc nu o să punem pauză. Să nu uitați să spargeți butonul ăla de like și butonul de subscribe. Și clopoțel, să nu uitați. Dar cel mai important e subscribe-ul și like. Abia aștept să facem video-ul ăsta. Că deja la început. Și pe mine mă ustura. Am gust de vomitat. Pe bune. Și la fel avem. Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Da. Let's start with the basics. Step 1. Turn on the grill. Customers just... Great. Now open the window. Let everyone know you're ready. Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are. And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio. Music keeps... Așa, deci când vin oamenii ăștia oare? Te uiți acolo jos, la pe butonul ăla de jos. Aici avem mâncare. Eu m-am jucat, dar nu foarte mult de tot. Nu le facem. Ne dăm scammer de scam. Scammer de scam. Scammer de scam. Uite-te acolo dacă crește. Uite-te acolo dacă crește urțenia aia. Nu cresc. Dar să ai grijă să nu crească deloc. Da, eu aș vrea. Dar dacă mă... Sper să am bani să mă fac... Ce mai vine? Uite-te pe camere. Ce vârstă îi? Da. M-am dat că era neagră. E bine, poți să-i faci shawarma. Stai. Nu trebuie să oferi. Dar în jocul ăsta nu ai voie să deschizi ușa. Bune. Știu că eu m-am jucat și am venit așa aici și am văzut-o și era bine. Dar te uiți și, trebuie să te uiți și la fața ei. Da, eu m-am uitat. Nișel. Dar n-ai zis că sunt și eu. Dar pun bateria. E și prietena mea aici, dar nu are deloc bateria, are 0%, că toată ziua s-a jucat Roblox. Da. Și mă cheamă Anastasia. Da. Așa. Nu stai și un pic afeca? Da. Afeca pentru că te-ai dus la bucătărie să-ți iei ceva dulce. Da. Nu m-am dus. Am stat așa o secundă afeca și gata și m-am trezit. Da, am glumit și noi un pic. Here you go. Așa. Tu de masă nu te mai vor în viața mea. Sper că nu crește. Dar ce că să nu crească deloc. Da, asta e imposibil. Da. Nu chiar că e imposibil. Mama, eu dacă aș lucra aici, aș fura toate. Aș merge acasă. Nu se numește Pepsi, se numește Prepsi. Uite, eu dacă aș fi aici, aș fura toate. Prepsi. Bă, dar cine e urâtul ăsta negru? Păi da, uite-te pe camere. De cine e negrul ăsta? E în regulă, dă și aici.
E ok, poți să-i faci. Shawarma. Shawarmila. Shawarma now. Bă, nu mai vorbi bă așa urât cu mine. Anything else? No. Adică Prepsi. Dacă vrea Prepsi. Make it Dă-i un fast. Prepsi. I'm starving here. The soda is Apasă pe Vrea și soda, dar și... Prepsi. Nu vrea Prepsi, dar și Garamaima Dum-Dum. Și shawarmița. Urâtița. A zis că nu shawarma. Ei nu vrea. Nu shawarma. Nu, eu mi-am dat seama că a cerut o shawarma și un fake soda. Nu zic soda, mă, Prepsi. Prepsi. Cracks. Ar Bă, fi de ce normal nu să asta se uită la mine și chiar? ar fi normal să se numească Pepsi, dar nu și se numește Prepsi. here you go. Finally. Thought I'd starve out here. At least you didn't mess it up. Hai, de ce negru vine după aia? Fac shawarme până când. Sper să aibă anomalie, să-i dau schem. Sper să-i dau schem, get schem, sper. Bă, dar nu Bă, nu e Nu La mine a fost Nu am chiar. Mi-a sărit M-a speriat și s-a făcut. Mamă, mi-a sărit inima. Uite și-a făcut, da, fix cum Oh, frumoasă! Sper să-i dea la spate cum stai în regulă. O să-i dau schemuri de schem. Pe care o am. That's 150. The already smells amazing. Bă, nu e în regulă, nu e în regulă. Nu e bine, nu e bine. Spun, da. Schemuri de schem. Din noastră. Așa. Vreau să-i dau schemuri. Just shut the window and don't remember. Le-am dat schemuri de schem. Hai să deschidem. Uite-te pe cameră. Bă, dar dă mai încet că mă sperii. Dacă dai... Bă, nu mă rog. Te rog eu că în sare Oh, geniu! e bine, o să-și rup. Hai să-i dăm schemuri de schem. Da, că nu e bine, nu sunt în regulă. Uite, o să-i fac shawarma ca și cum să-i dau schemuri de schem. Să nu bine, nu e... Că și-a mișcat capul. Vezi ce mai Oh! felul tatăl ce tot faci la shawarmila și ți arată că nu trebuie să-i dai. Știu, dar eu sunt gangster, eu știu. Tu mai vrei să crească creatura aia, nu? Dar eu știu ce fac, eu știu. Știu că o să crească creatura aia. Eu special eu îi fac asta. Să creadă că îi dau shawarma. Deci ce o să faci? Nu o să le dai? De fapt, nu o să le dai? Schem. Deci o să lași shawarma pentru la... I closed the window. Hai că pleacă. He's still inside. Deci mă uit pe camere. Pinchini front. Ia, au plecat? Ia. Au plecat, pot să... We never leave. Mă uit o dată pe camere, doar că... Da, e râde, să te deschid. Pot să deschid.
Haideți. Dar să nu mai stai cu cea deschisă cu ele. Oh, frumoasă creatură. Ce la ăla că eu mor de frică când îl văd pe ăla. Așa e, rețină picul. Știi de ce a crescut ăla? Pentru că ai făcut o blocă de la unul că nu le-ai dat. Dar nu e bine să faci așa cum ai făcut la fete. Nu! Hai să-i dăm direct. Kept me overtired. Păi da, uite-te pe camere, deci știe cum e. Dar m-am uitat, nu are Something mai else? zi. Nu, să te uiți pe schemă de A. vaccin. Dar a uitat? Schema că-ți Code is deșteaptă. 50. Total 200. Ce înseamnă? Stai că mă duc acolo să o verific. Nu, Hai mă! îi dă schimb. Nu e să... Să mai crească creatura. Doamne, minuiește! Popa prinde pește! Asta e problema. Shake vreau. Dar Milena se dă. Ce Soda! Sic pouda. Bă, nu sexo, nu se numește sexo, nu te gândi la sexo, e frexi. Nu, dar tu știi. Vrei să știu. tu ăla shake soda. Știi ce am văzut la unul? Chile sau shake soda. Stic soldat, le știu să Loc să doi bun. Bă, nu era bine dacă se oprea, să știi, chiar nu era bine. Trebuia să te duci afară, să nu te uiți. Inspirat. Uite, That's 100. dar să te uiți și pe shift. Shift. Great, thanks. In a E regular. regulă. Sau ia, bă, nu cred că e regulă. Ia du-te afară să vezi. E bine că e acela. Nu cred că e în regulă că e acela. Nu, dar trebuie să aibă anomalii. Oh, domnița. Bă, dar nu mai face ca pe îndrăgostitul. Bă, de ce acolo la Dida și-ai dat sub? Cred că așa s-a Dida și. Vreau să-i dăm Miroase picioarele. Miroase picioarele. Nu-ți miros, nu-ți miros picioarele. Nu. Vă rog, încetați. Oameni buni. Oh, la mine a dispărut. Așa. Sunt la mine volumul mai tare. Sperie. Delicious. Era să dau cu capul de telefon. Uite-te, mă, uite-te, mă, uite-te. Oh, nu mi-ai crescut, uite. Dar poate fi secret. Ține așa. Nu. Te rog, nu-l mai vreau să. V-a curât. Nu mai vreau să-l văd supărat. Pentru că nimic. Nu. Vreau să-l supărat. Doamne, pe cameră. Te uiți și pe film. That's 150. Nu e în regulă. Nu e în regulă. La spate, la spate, la spate. Așa vedeți, poate dăm să le găsesc. A văzut ce se vede? Domnița. Uite la... Aceia sunt în locul doamnei, dar sunt de alea. E în regulă. Îi dai chem să mere. Nu, am văzut așa. Vreau și 1000 de Robux. Here's your order. Perfect. This totally made my evening. Vedem.
Vin domnul. Cred că mă știu mai mult pe cameră. Ia, e regulă. Nu știu dacă e regulă. Este. Da, e. Make it fast. No grill. No oven. Temperature 150. Nu, te rog, pune ce te rog, că mor aici. Uitați cum arată pe voi. Bă! Cât de urât. Ușor. Ușor. Fix. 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 Cât te pui aici? Bam! Acum mai e robot. Dai să ne 500. Da, I work at the gas station nearby. Hadi. Give me one shawarma, extra sauce. Paying 150. Un pic rău cu tine, fratele tău. asta e și frate. Ignoră că și al meu vasă. Așa. Da. Oh! Here you go. Yeah. Better than our vending machine. Prostii, aia e greu să tai carne. Durează mult. M-aș speria și eu pentru o secundă. Dar nici nu-i 2 dimineață, mă, că... Oh, mă durează puțin. Cum o fi? Aștept. Pune pe schimb. Pune pe schimb. Te că pun-o pe sus. Da? Hai. Aștept. Ce frumoasă e creatura. Îți stau recortări iar. Ia mai mult. Eu aștept. Ia. Am 33 de Robux. Când o să-mi bage în lista, după 3. Da, tu și aproape. Nu, tatăl meu, pentru că el știe de... Iartă-mă. Mama. Iartă-mă, vin. Vin să te băși. Să mă fin oamenii ăia De pe puve de pe Temu. De puve de pe Temu. o Am aștept. zis, dacă mai crește urțenia asta de șuțiercă, care zic așa, cred că are cap de super. Mai uite-te la picările. O aștept. Da, eu aștept. Eu aștept. Apase
Nu să beau apă, că nu mai e rezolvat. Dacă nu vin într-un minut, stingem episodul. Stingem episodul dacă nu vin. Așa mi s-a întâmplat mie. Și cât ai? Asta. Vreo 10 ore. Da. La gârdă, vine gârdă vomitat. Doar sper să nu vomit. Sper să nu vină. Dar cred că dacă nu vomit, se întâmplă din că o să vomit. Oameni buni, papa!